Edilul Piteștiului Tudor Pendiuc s-a declarat extrem de dezamăgit de modul în care arată acum stadionul Nicolae Dobrin. În urmă cu câteva zile, foștii chiriași de la FC Argeș și-au luat autocarul, aparatele de la sala de forță, dar și câteva echipamente de masaj, toate aflate în patrimoniul lui Cornel Penescu. Nu aceasta este însă marea problemă. Cei care s-au ocupat de mutarea acestor lucruri și-au bătut joc de baza sportivă, au rupt mobilierul, ușile arată ca după război, echipamente de antrenament sunt aruncate peste tot și până și țevile de la dușuri au dispărut. Pendiuc a ținut să sublinieze că în 2005 baza sportivă a fost preluată la cheie, condițiile fiind excelente pentru o formație de Liga 1. Ce pot să mai comentez în fața unei astfel de situații? Fără cuvinte. Stadionul a fost echipat atunci când echipa a fost preluată, a fost echipat corespunzător, cu tot ce era necesar în echipă de divizia națională. Dovadă că a și stat în Divizia Națională după ce a fost preluat. O vreme bună. Că a fost retrogradată de Federația Română de Fotbal în mod nedrept și nejustificat este altă poveste. Dar de la acea situație până la cea pe care probabil ați văzut și dumneavoastră, este un drum la care cred că nimeni nu s-ar fi gândit. Fără comentarii. Tot ce a fost luat de acolo îi aparțin totuși domnului Penescu, dânsul așa susține. Nu știu dacă îi aparține sau nu, chiar nu știu. Dar tot ce a fost acolo, în momentul când a fost preluată echipa, noi n-am luat nimic. Deci erau și echipamente pentru sala de forță și... Deci baza sportivă era echipată cu tot ce este necesar și ce era necesar unei bune pregătiri. Și acum nu mai aveți nimic acolo. Acum, eu nu contest că dumnealui v-ar fi făcut investiții acolo. Probabil că a făcut investiții. Dar acele, și nu-i vorba de acele aparate de forță, sigur, trebuia să le ia. Dar eu am fost informat, n-am văzut până la ora asta, eu am fost plecat la București până pe la ora 12:30, acum urmează să merg să văd și eu ce s-a întâmplat. Am auzit că sunt alte lucruri care s-au întâmplat acolo și nu aceste aparate de forță care... E posibil să fie ale dumnealor. Ce ați auzit că s-a întâmplat? Că s-au devalizat niște încăperi. Este dezamăgitor modul în care familia Penescu iese din fotbal. Acești oameni și-au bătut joc de un mare brand și au ucis o echipă cu o tradiție de 6 decenii. FC Argeș a murit cu zile din cauza indiferenței și a incompetenței, dar și a irresponsabilității celor care ar fi trebuit să readucă acest club pe drumul către performanță.